karaoke, am băgat tot. Ah, da, da, da. De-aia vreau să le mulțumesc. Oameni de mare calitate, dar totdeauna au fost așa. Nu, domne, chiar i-a fost un semn extraordinar din partea lor. Bună ziua, bine ați venit. Dacă sunteți gata, am să vă propun să-l ascultăm mai întâi pe domnul președinte Ponta, care vine de la o întâlnire pe care împreună cu domnul președinte Daniel Constantin au avut-o cu ambasadorii țărilor din Uniunea Europeană acreditați la București, să vă comunice conținutul și concluziile acestei întrevederi, după care o să mai spun și eu câteva lucruri care țin de situația internă, să spunem așa. Domnule președinte, domnilor președinți, vă rog. Bună ziua, în primul rând vreau să vă mulțumesc dumneavoastră celor de la presă pentru înțelegerea de care ați dat dovadă astăzi de dimineață. Nu era cazul să ne întâlnim la sediul unei ambasade, ci aici, și chiar apreciez foarte mult faptul că ați înțeles acest lucru. Acum, direct despre ceea ce am discutat la întâlnirea pe care am avut-o împreună cu domnul Daniel Constantin, cu ambasadorii Uniunii Europene. În primul rând, i-am asigurat încă o dată că Uniunea Social-Liberală n-a cerut niciodată niciun fel nimic referitor la fondurile europene. Am simțit nevoia să fac această precizare, pentru că dacă această dezinformare, să ne înștiințați și pe noi ce spune curtea, mă mulțumesc, o să o comentez imediat. Dacă această dezinformare ar fi venit de la un ziar al puterii sau de la un simplu membru al puterii, ar fi fost mai puțin important. Însă în momentul în care o dezinformare privind fondurile europene vine de la primul ministru, era obligatoriu să ne prezentăm punctul de vedere. De altfel, astăzi de la cabinetul comisarului european Hahn, comisarul pe dezvoltare regională, veți avea o declarație oficială care să arate că opoziția n-a cerut niciodată tăierea fondurilor europene și practic să demonstreze că domnul Emil Boc, ca prim-ministru, este un personaj lipsit de responsabilitate și seriozitate. În al doilea rând, am prezentat astăzi ambasadorilor Uniunii Europene argumentele pentru care comasarea și amânarea alegerilor locale o considerăm nedemocratică și neconstituțională. Dacă știrea pe care dumneavoastră mi-o dați în acest moment se confirmă, nu pot decât să spun că este ultima lovitură pe care guvernul Boc trebuie să o accepte și că guvernul Boc astăzi trebuie să demisioneze, ținând cont de faptul că și-a angajat răspunderea pe o lege nedemocratică și declarată neconstituțională, iată, de către Curtea Constituțională. Mai mult decât atât, nu are rost să spun, este o înfrângere catastrofală pentru guvernul Boc, care trebuie să plece astăzi. Am prezentat de asemenea partenerilor noștri europeni faptul că Uniunea Social-Liberală dorește să sprijine în mod responsabil ieșirea României din criza politică, în special, în care se află în acest moment. Că oamenii care au protestat până astăzi și probabil vor protesta chiar dacă zilele acestea va fi foarte frig, imediat ce vremea se va îmbunătăți, n-au protestat pentru că aveau probleme economice, ci pentru că aveau o problemă cu democrația. Și persoana care le-a încălcat toate drepturile democratice și le-a înșelat toate așteptările este președintele Traian Băsescu, iar Uniunea Social-Liberală sprijină o soluție politică la criza actuală. Această soluție, am explicat, o reprezintă alegerile anticipate, o reprezintă, am prezentat de dimineață, alegerile separate și nu comasate și mă bucur de decizia dată de Curtea Constituțională, dar această soluție este o soluție pe care USL o va sprijini în mod responsabil. Și anume, i-am informat pe partenerii noștri europeni că ne vom întâlni săptămâna viitoare cu delegația FMI, Comisia Europeană și Banca Mondială, că sprijinim toate obligațiile pe care România și le-a asumat pe plan internațional, chiar dacă unele dintre ele, din punctul nostru de vedere, nu au fost bune, dar le sprijinim, și că abordarea noastră va fi să votăm un guvern în locul guvernului Boc, care sper că astăzi să-și dea demisia, un guvern care să organizeze alegeri corecte și care să asigure stabilitatea economică
și financiară a României pentru perioada următoare. De asemenea, mi-am făcut datoria de a informa pe ambasadorii Uniunii Europene despre o chestiune de principiu, faptul că vor discuta, vor lucra de acum încolo cu un ministru de externe care a fost numit în mod neconstituțional. Era uimirea ambasadorilor care sunt bine informați totuși despre procedurile constituționale. Era evidentă pentru că s-o colegi Parlamentul în numirea unui ministru de externe, adică cel care trebuie să reprezinte, să aibă un mandat incontestabil de reprezentare a României, este o deviere cu totul și cu totul anormală în practica europeană. În rest, vom continua întâlnirile, repet, cu delegația Fondului Monetar, vom merge împreună la Bruxelles la dezbaterea publică privind încălcarea standardelor democratice în România. Vom ține legătura cu partenerii noștri europeni, cu organizațiile neguvernamentale. Am adresat o invitație din partea USL la dialog cu toate organizațiile neguvernamentale, pentru că ne aflăm într-un moment de criză maximă, un moment în care toate forțele pozitive din țara noastră trebuie să se unească și să meargă spre o soluție democratică și pașnică de tranziție politică. Regret ieșirea necontrolată de ieri seară a președintelui Băsescu. Poate că există scuze, nu este treaba mea să le găsesc, însă a fost un semnal foarte clar de incapacitate de dialog și de incapacitate de a găsi soluții. USL-ul a venit și vine cu soluții și era obligația noastră ca partenerii noștri interni din societatea civilă, dar și partenerii noștri internaționali, europeni, să fie informați asupra situației reale a României în acest moment. În rest, vreau să exprim încă o dată disponibilitatea noastră de a discuta cu celelalte forțe politice din Parlament pentru a găsi soluția cea mai bună după demisia guvernului Boc, de a ajunge la alegeri anticipate și de a asigura stabilitate până în ziua în care românii vor veni la vot și vor decide cine anume îi va conduce în viitor. Mai fac încă o precizare, pentru că am fost întrebat zilele trecute și mă privește direct acest lucru. Nu-mi doresc și nu voi ajunge în fruntea unui guvern USL pus de Traian Băsescu. Astăzi își dă demisia Boc, mâine vine Ponta de la USL. Nu cred că e bine și nu este cazul. Nu vrem și nu avem ce să primim de la Traian Băsescu. Noi ne dorim să sprijinim un guvern de serviciu, un guvern care să organizeze alegeri, iar dacă oamenii vor veni la vot, românii, și vor vota USL-ul, în mod sigur vom forma acel guvern și vom încerca să scoatem țara din situația în care este în acest moment. Vă mulțumesc încă o dată pentru buna credință și buna voință de această dimineață și mă bucur că poate exista între presă și oameni politici o chestiune de respect. Vă mulțumesc! În privința declarațiilor sau atacului, cum epic a fost numit intervenția de aseară a președintelui, nu am să răspund la aspectele caragioase privitoare la asocierea între noi, liderii opoziției, și domnul sau tovarășul Voronin. S-a subliniat îndeajuns, a spus-o și Victor Ponta ieri, am văzut că au spus-o și comentatori prestigioși, totuși nu noi am băut frățește cu Voronin, n-am făcut noi schimb de, produse viticole și așa mai departe. Sunt calaghiozi lăcuri și dacă președintele a fost șocat, citez, de faptul că am declarat lucruri similare, eu cred că ar trebui să fie șocat de faptul că noi am declarat și am cerut lucruri similare cu cele pe care le cer mii și mii de cetățeni români aflați în protest în România. Adică demisia președintelui guvernului, parlamentului și alegeri anticipate. A doua remarcă și ultima în legătură cu episodul de aseară este că președintele a încercat din nou să prezinte opoziția din România ca irațională și pusă pe demolare, cum spunea, sau pe haos. Solicitând demisia președintelui, demisia guvernului și alegeri anticipate și pentru Parlament, evident că nu cerem ca România să rămână în haos și neguvernată.
potrivit prevederilor constituționale, și știe toată lumea, și știe și președintele Băsescu, potrivit prevederilor constituționale, în cazul demisiei președintelui, prerogativele sunt preluate până la alegerea unui nou președinte de președintele Senatului, și avem președinte al Senatului, în cazul demisiei guvernului, până la investirea unui nou guvern. Guvernul demisionar rămâne să asigure cele necesare administrării țării. În cazul alegerilor anticipate parlamentare, până la momentul în care intră în mandat noi parlamentari, parlamentul demisionar sau parlamentul dizolvat rămâne pe loc. Deci toate lucrurile acestea se știu, nimeni nu propune anarhie, nimeni nu propune dezordine, nimeni nu propune o țară neguvernată. Singura persoană care împreună cu supușii săi a dus România și riscă să o ducă în anarhie, să pară ca o țară neguvernată, să fie o țară pe care nu numai noi, dar practic toată presa internațională o prezintă așa cum e, adică într-o gravă criză, este actualul președinte Traian Băsescu, așa cum l-ați văzut cu toții aseară și l-ați auzit și cum nu doresc să mai comentez. Al doilea lucru pe care îl spun este că sigur, nu jandarmii și nu pedeliștii, udemeriștii și uneperiștii sunt unitățile care luptă acum cel mai disciplinat în acest război de partea lui Traian Băsescu. Unitatea specială care luptă până la capăt alături de Traian Băsescu este unitatea alcătuită din foști jurnaliști și foști comentatori care creează în fiecare zi diversiuni. Ultima diversiune este legată de așa zise disensiuni în interiorul Uniunii Social-Liberale. Trebuie să afirm foarte clar cu ceilalți doi colegi lângă mine. Un lucru pe care l-am afirmat mereu, Uniunea Social-Liberală este mai unită și mai hotărâtă ca oricând. La aproape un an de la constituirea ei, Uniunea Social-Liberală a dovedit că rezistă tuturor atacurilor și tuturor diversiunilor, și împlinirea în curând a un an de existență a Uniunii Social-Liberale ne găsește, repet, mai uniți decât oricând. În chestiunea reacției noastre la nivelul Parlamentului, a grupurilor noastre parlamentare, față de refuzul, cel puțin de până acum, al majorității de a merge la alegeri anticipate, am spus-o clar și o repet, vom avea o reacție comună. Este exclusă varianta în care speră unii ca un partid și un grup parlamentar din USL să facă ceva și altul altceva. Am spus-o de la bun început, am spus-o și după discuția informală din grupurile parlamentare PNL, vom construi și vom aplica o soluție și o acțiune comună. Și așa va fi. Categoric, există păreri și există păreri diverse în interiorul fiecărui partid, dar avem capacitatea și maturitatea politică de a lua o hotărâre împreună și de a o respecta toți. Toate partidele și toate grupurile parlamentare ale Uniunii Social-Liberale, toți parlamentarii fiecărui partid din Uniunea Social-Liberală. În sensul acesta nu am niciun fel de legătură, niciun fel de susținere față de declarații care s-au făcut ieri, declarații ale unor parlamentari liberali, domnul Orban, doamna Adriana Săftoiu. Este dreptul lor, până când nu s-a luat o decizie, să facă declarații. Sigur că orice declarație politică comportă o anumită responsabilitate și niște riscuri, dar e foarte limpede, sunt declarațiile domniilor lor exclusiv. Declarația mea ca președinte al Partidului Național Liberal și copreședinte al USL este cea pe care am făcut-o mereu și pe care o reîntăresc. Și în această problemă, ca și în toate celelalte, Uniunea Social-Liberală va acționa unitar, coerent, într-un moment în care opoziția politică din România și partea societății românești care dorește o schimbare posibilă doar pe căi politice au nevoie, înainte de toate, de unitate și de coerență. Și nu vreau să existe niciun fel de îndoială
că această coerență și această unitate se vor menține. Domnule președinte, da, mulțumesc foarte mult. În primul rând aș vrea să remarc disponibilitatea la dialog a reprezentanților țărilor Uniunii Europene în discuția pe care am avut-o astăzi și aș vrea să apreciez că discuția de astăzi deschide calea unui dialog intens pe care îl vom avea în anul 2012, având în vedere că parcurgem un an dificil și din punct de vedere economic, dar și din punct de vedere politic, în care cred eu că discuțiile directe, cum au fost cele de astăzi, pot clarifica toate soluțiile și toate intențiile politice a celor care urmează să vină la guvernare. Cred că astăzi, în discuție, ca și concluzie, în discuțiile de astăzi am spulberat orice fel de încercare a celor de la putere de a deturna sensul demersului pe care Uniunea Social Liberală l-a făcut la nivelul Parlamentului European. Declarații pe care, sigur că nici nu le-au crezut cei care reprezintă țările membre ale Uniunii Europene, dar era bine să le reafirmăm din postura noastră de lideri ai Uniunii în fața acestora și chiar să ne luăm anumite angajamente în fața lor. Pe de altă parte, nu pot să nu remarc îngrijorarea majorității ambasadorilor vis-a-vis de situația politică pe care o traversează România în aceste zile și mai ales vis-a-vis de lipsa soluțiilor pe care actuala guvernare fie nu le are, fie nu le prezintă așa cum ar trebui și așa cum s-au angajat în aceste zile celor care astăzi se află în piața universității și în toate orașele din țară. Despre președintele Traian Băsescu, sigur că n-am să vorbesc despre starea fizică și psihică a domniei sale. Cred că toți românii au remarcat-o foarte bine aseară. N-am să vorbesc despre tehnica domniei sale de a se ascunde în fața unor subiecte care sunt de mult epuizate, făcând referire la personaje care l-au ajutat, poate, într-un anumit moment al istoriei, în campania electorală din anul 2009. Dar președintele cred că a rămas cantonat în anul 2009, în campania electorală, uitând că astăzi românii privesc cu totul și cu totul altfel situația pe care o traversează și astăzi cred că putem spune că și-au dat seama cu adevărat de fața domniei sale ca și președinte. Ce m-a îngrijorat aseară este faptul că președintele, în războiul pe care l-are deschis cu opoziția și cu anumiți membrii ai opoziției, au uitat cel mai important lucru care trebuia să-l facă, să se adreseze românilor. Au uitat să se adreseze celor care de câteva zile stau în piața universității și au diverse probleme la care caută în momentul de față soluții. Ca om care conduce această țară, ca om care conduce acest guvern, așa cum ne-a așteptat în ultimul timp, care, ca persoană care a provocat cele mai mari tensiuni sociale pe care le are România după anul 1990, prin tăierile, prin lipsa de soluții și ajungând într-un final la tăierile de salarii și chiar indexările de pensii, neindexarea pensiilor, nu a răspuns sub nicio formă cerințelor pe care le-au românii. Mă așteptam aseară să văd o soluție politică, pe de altă parte mă așteptam ca președintele să se pronunțe înaintea Curții Constituționale în privința legii de comasare a alegerilor parlamentare cu cele locale. Faptul că cei de la Curtea Constituțională au dat astăzi un verdict în favoarea contestației pe care Uniunea Social Liberală a depus-o, cred eu că în primul rând este o victorie a poporului român. Este o victorie care a celor care se află în piața universității și cred că atunci când au luat această decizie, nu vreau să ne ascundem de, în fața declarațiilor diplomatice, cred că cei de la curte au fost puternic influențați de voința poporului care s-a exprimat foarte clar în aceste zile că nu doresc alegeri comasate. Așa cum săptămâna trecută la întâlnirea cu domnul Boc am făcut un apel să retragă această lege încă dinaintea deciziei Curții Constituționale, credem că aceasta este ultima palmă pe care guvernul putea să o primească și pe care a primit-o din partea acestui for care veghează la respectarea Constituției. Așa cum și parlamentarii trebuie să respecte Constituția, așa și președintele trebuie să respecte Constituția, dar mai ales guvernul. Iar atunci când nu respecti Constituția, trebuie să plătești. Cred că în acest moment guvernul trebuie să plătească pentru faptul că a încălcat, iată, prin decizia de astăzi, Constituția României și singura plată care poate să o facă este demisia imediată din funcțiile pe care le deține. Această decizie a Curții Constituționale nu influențează în niciun fel aceste alegeri anticipate pe care le doriți dumneavoastră? Nu. Singurul lucru pe care îl influențează în ceea ce privește strict USL-ul este faptul că știați, aveam programate acele alegeri interne și atunci, fiind alegeri la termen, ne pregătim pentru alegerile locale. În rest, Parlamentul actual nu mai poate funcționa în formula de acum. E foarte clar.
nu se pune problema și aici susțin în totalitate ceea ce a spus domnul Antonescu și pe această temă, nu se pune problema ca pe întâi, săptămâna viitoare, nu? Să ne ducem frumos parlamentarii PSD-PNL la servici, să ne așezăm în bănci și să discutăm cu doamna Anastase. N-are niciun sens, nu mai are niciun sens și ar fi o sfidare la adresa oamenilor. Singura soluție corectă într-o țară democratică și într-o țară europeană este să susții un nou guvern. Repet, după decizia de astăzi a Curții Constituționale, astăzi Emil Boc trebuie să-și dea demisia. Nu mâine, nu poimine. Astăzi este un guvern neconstituțional care în 24 de ore deja a încălcat de două ori Constituția. Odată venind cu un ministru care n-a trecut prin Parlament, deși ar fi trebuit să treacă prin Parlament, a doua oară, iată, printr-o lege pe care a susținut-o împotriva oricăror voci raționale și s-a dovedit astăzi a fi neconstituțională. Spuneam însă că, din punctul nostru de vedere, guvernul care trebuie să organizeze alegeri anticipate și să asigure stabilitatea României trebuie să fie un guvern de tehnocrați, un guvern pe care să-l susținem cu toții și alegerile pentru Parlament trebuie făcute în cel mai scurt timp posibil. Și asta să mai întreb, vă rog. Știu că există multe acorduri semnate între partidele noastre și diverse asociații profesionale, inclusiv ale militarilor în rezervă, sindicate, după cum știți foarte bine, revoluționari. Avem foarte multe pacte pe care le-am semnat. Dincolo de asta, dați-mi voie să fac o singură observație. Îmi doresc să trăiesc într-o țară, România, în care președintele țării, oricum se va chema, Antonescu, Daniel Constantin sau oricum altcumva, să nu stea la Palatul Cotroceni și să se certe cu un militar în rezervă aflat la televizor. Eu cred că absurdul situației în care președintele țării stă și se ceartă ca la piață după ce s-a certat la televizor cu un medic, domnul Arafat. După aia mai avea să intre în direct la Antena 3 și să certe cu domnul Dogaru. E o situație, din păcate, domnul Băsescu este total nedemn de funcția pe care o ocupă și cred că asta este problema noastră în acest moment. Dacă îmi permiteți, aș vrea să completez și tu ai fi vrut să intre la Antena 3, nu? Da. Nu intra cu Dogaru, n-avea spor, spun că e bun de gură. Nu, eu aș fi vrut să subliniez faptul că președintele aseară vorbea de onoarea militarilor care reprezintă asociația domnului Dogaru, uitând să se uite în jurul dânsului și să vorbească despre onoarea celor care îl susțin în funcția de președinte și susțin guvernul pe care îl conduce. Și mă refer aici la toate, nu știu cum să le definesc ca să fiu cât mai diplomatic, rezidurile politice, să spunem, care formează așa numitul partid al trădătorilor și care era prezent, așa cum ați văzut, în masă ieri pentru a-l susține puternic pe domnul președinte, toate că placăra violet pe care probabil o emanau aceștia n-au avut succes aseară. Domnule Antonescu, vă luăm întrebare de la Da, deci, dumneavoastră ce vrea să te întrebe, Dan dumneavoastră de obicei aveți toate răspunsurile, da, fără să mă întrebați pe mine, dar mă rog. La zeală pe care îl știți chiar prima dată când vă trezi. Asta credeți dumneavoastră? Așa am înțeles. De unde ați înțeles dumneavoastră? Poate de la colegul Cartianu, de la Adevăr. Păi dacă nu ne spuneți de unde ați înțeles, atunci vă rog să vă controlați. Nu citesc ziarul dumneavoastră prima dată când mă trezesc. Eu și cam pleonastic. Când mă trezesc, că nu te trezești de mai multe ori în aceeași zi. Vă rog. Vă întreb, domnul Ponta a declarat zile trecute la emisiunea TV că nu va schimba șeful serviciilor de informații noastre care reclamați filajul serviciilor la un moment dat. Ce părere aveți despre această... Domnul Ponta nu a afirmat niciodată că va schimba dânsul sau nu va schimba șefii serviciilor de informații, pentru că domnul Ponta e un om politic și în plus un jurist care știe bine Constituția și care o va aplica. Și domnul Ponta, ca prim-ministru, să spunem, sau hai să zicem că ar fi președintele României, știe că, în conformitate cu legile din România, nu un om singur, fie el și președinte al României, schimbă sau nu schimbă șefii serviciilor de informații. Ce este o hotărâre care încă, în conformitate cu Constituția României, și dacă s-a respectat în timpul lui Băsescu, fiți sigur că se va respecta și în timpul lui Ponta, se ia până la urmă de către Parlament, existând un drept al președintelui de a propune și așa mai departe.
Deci ce să vă spun eu? Nu, nu despre asta era vorba, nu cred că am fost... Hai să vorbim de lucruri serioase, serios, că n-ar rost să le băgăm în seama. Deci este... Deci... Nu va face această schimbare. Deci eu nu am niciun fel de... În niciun fel convingerea că servicii care trebuiau să fie perfect independente și să nu desfășoare activități cu caracter sau cu consecințe partizane, au făcut-o, mie trebuie să mi se spună și aștept momentul în care voi avea în România autorități care să determine pe cineva să-mi spună cine ascultă telefoane, cine face filaj, de ce, cu ce mandat și așa mai departe. Aceste lucruri, când vor căpăta răspuns, vom putea să evaluăm exact activitatea tuturor instituțiilor, inclusiv a serviciilor, ca și a parchetelor, ca și multe altele. Iar decizia de a schimba sau de a nu schimba se va lua, și aici sunt perfect de acord cu domnul Ponta, pe baza evaluării de către decidenți, care sunt mai mulți, nu unul singur, vreodată, a activității și a performanței acestor instituții. Însă cred că lumea nu e în stradă adunată de întrebarea dacă Ponta sau dacă Antonescu vor schimba sau nu vor schimba pe cutare sau pe cutare. Deocamdată lumea în stradă, indiferent când ne trezim și ce citim când ne trezim, nu strigă nici jos Maior, nici jos Ponta, nici jos altceva, ci strigă jos Băsescu. Da. Iertați-mă o secundă, pentru că am primit în timpul conferinței de presă un apel făcut de către organizațiile neguvernamentale. Din România este o serie întreagă de organizații, Agenția de Monitorizare, Transparency, Asociația ALMA, probabil că l-ați primit și dumneavoastră, vis-a-vis de un dialog între societatea civilă și partidele politice pentru a încerca să respectăm și să aplicăm o parte din cerințele celor care au manifestat democratic în această perioadă. Vreau să vă spun că noi am avut o discuție de principiu pe această temă și răspunsul nostru este imediat da, suntem disponibili în orice moment să avem aceste întâlniri și să ne asumăm ceea ce este important pentru revenirea României la democrație și la o societate civilă care să cenzureze activitatea politică. Deci vreau să vă dau, să dau acest răspuns imediat ce am primit solicitarea, pentru că eu cred că e un lucru important pentru România să-și recâștige o societate civilă care, din păcate, în ultimii ani a fost extrem de neglijată de către cei aflați la putere. Vă rog. La mine este simplu, stimate domn. Eu, în cei 7 ani de mandate prezidențiale ale domnului Traian Băsescu, am fost o singură dată contactat de către domnia sa, în toamna de tristă amintire a anului 2009, în cursul campaniei electorale, în primul tur, contactat pentru a fi consultat atunci de către domnia sa în legătură cu condițiile unei dezbateri televizate în 3 sau în 5 sau în 7, dacă vă aduceți aminte, campania electorală prezidențială de la acea epocă. Cu excepția acestui contact, ca să mă exprim în termeni de la structuri, nu am avut vreun altul nici în aceste zile și niciodată. Și sincer, cred că nu îl vom avea. La mine e și mai simplu, dacă doriți să răspund la această întrebare. După 20 februarie 2010, când domnul președinte Băsescu a sprijinit la conducerea PSD o persoană pe care cred că ieri în sfârșit ați aflat-o, pe cine dorea domnul Băsescu la conducerea PSD-ului, cred că v-ați lămurit ieri cine ar fi fost cel mai vașnic luptător împotriva domnului Băsescu dacă conducea PSD-ul. De atunci nu mai avem niciun fel de relații și mă bucur pentru asta. În afară de cele instituționale, sigur, am fost la consultări, după cum probabil știți. Vă rog. După decizia de astăzi, da. Nu, stați un pic, cum nu se va întâmpla? Dacă nici după ce spune Curtea Constituțională că ți-ai angajat răspunderea, ți-ai pus practic întreaga răspunderea guvernului pe o lege de spusă neconstituțională, cum adică nu? Eu sper că nu. N-are rost. Nu, să vorbim cu probabil. Eu sunt convins că își va da demisia astăzi guvernul. Doamne, nu sunt bog. Și nici nu vreau să fiu bog, ca să o liniștesc pe doamnă ministru. Nici nu vreau să fiu bog.
Eu vă spun ce se întâmplă într-o țară cât de cât normală. După decizia de... Este ceea ce i-am spus premierului Emil Boc la întâlnirea de miercurea trecută. De altfel, nu a fost un secret asta. I-am spus, domnule prim-ministru, gândiți-vă ce se va întâmpla miercuri dacă Curtea Constituțională spune că e neconstituțional. Mai bine ieșiți dumneavoastră, am sperat că iese luni cu o decizie politică a coaliției de renunțare la această lege. Acum au mizat totul pe ideea că va zice Curtea că e constituțional. Nu există nicio altă soluție și nicio altă ieșire din această situație decât demisia. Rămâne, cum am stabilit. Domnul Diaco, da. Spunea că s-a ajuns la nivelul Partidului Național Liberal la o altă formulă, în afară de cea a demisiei, care ar presupune niște listuri electorale. Recapitulez succint. După ședința celor două camere ale Parlamentului, aflată în sesiune extraordinară luni, am convocat o reuniune cu caracter informal a parlamentarilor, cei mai mulți dintre parlamentari, că unii și plecaseră, liberali, pentru a discuta într-un cadru informal ce e de făcut mai departe. Pentru a discuta între noi acest lucru și pentru a vedea mai departe în discuțiile cu partenerii noștri care e soluția de urmat. Pentru că atunci am constatat că, deși informală reuniunea, bună parte din reprezentanții media se aflau la ușă, nu chemați de mine, dar se aflau acolo. Și pentru că mi s-a părut, neavând nimic de ascuns, în general și în particular atunci, că este mai corect dacă tot oamenii stau acolo și prind așa câte o știre pe câte o sursă care mai merge să, mă rog, să facă nevoile, am ieșit foarte clar și am declarat despre ce am discutat, cât și ce am discutat înăuntru. Am spus limpede că Partidul Național Liberal nu a luat o decizie oficială pentru că nici nu avea forul, care e delegația permanentă, pentru a lua astfel de decizie. Am spus limpede că vom avea o decizie la care vom ajunge cu partenerii noștri și vom acționa, vom pune în practică această decizie doar împreună. Și am mai spus că din discuția de acolo informală s-a conturat disponibilitatea sau chiar din partea multor parlamentari dorința ca acest răspuns al nostru să fie retragerea, demisia din Parlament. Am precizat atunci, ceea ce precizez și acum, că au fost clare două lucruri. Unu, că facem doar ceea ce vom conveni împreună cu aliații noștri. Deci ce facem? Facem toți. Și că ceea ce se hotărăște la nivelul PNL-ului și la nivelul Uniunii Social-Liberale trebuie urmat, că de-aia suntem un partid, trebuie urmat și va fi urmat de către toți parlamentarii Partidului Național, Partidului Social-Democrat, Partidului Conservator. Asta e tot. Tocmai v-am spus că a fost o discuție informală din care s-a degajat o variantă pe care am și anunțat-o. V-am spus că nu am avut atunci o discuție oficială, vom oficializa aceste discuții și vă vom aduce la cunoștință în tocmai și la timp, ca în armată, în tocmai și la timp, decizia Uniunii Social-Liberale. Vă spun de pe acum însă că va fi una și va fi urmată de noi toți. Da. O secundă, un răspuns juridic. N-are nicio treabă Curtea Constituțională cu impactul bugetar. Cred că a fost o explicație jenantă din partea unor judecători la Curtea Constituțională. Curtea Constituțională nu are treabă cu impactul bugetar. În mod normal, Curtea Constituțională n-ar trebui să aibă treabă nici cu protestele din piață. Din păcate, actuala noastră Curte Constituțională judecă pe niște criterii care nu au legătură cu constituționalitatea. Asta e o realitate. Ce să facem? Cred, v-am vorbit juridic aici. Da. Cred că un profan în materie, că asta ar trebui studiat de acum încolo în facultățile de drept.
la capitolul așa nu. Deci Curtea Constituțională mă pronunță asupra constituționalității unor acte, unor legi. Prin ceea ce a spus Curtea Constituțională data trecută, a spus de fapt așa. În funcție de cât costă, vă spun dacă un lucru este constituțional sau nu. Ceea ce este absurd, nu mai am nimic de adăugat, ar urma pe cale logică astăzi în motivare să vedem și faptul că această Curte Constituțională a calculat și a evaluat că nu se face mare economie de să-l contrazică pe bietul domn Boc și sub acest aspect. Dar suntem în afara dreptului. Încă o dată, dincolo de părțile absurde ale situației, nu există o altă soluție pentru guvernul Boc astăzi, după pronunțarea Curții Constituționale, decât demisia. Nu se poate. Adică, vă rog să nu ne gândim la situații absurde în care, așa sigur, probabil și după ce o să piardă alegerile, tot o să rămână în funcție, că nu vor ei să plece. Sau... Nu, n-am niciun pic de încredere în guvernul Boc. Încerc, am încredere în capacitatea României de a fi o țară cât de cât democratică și normală. Pentru că altfel, sigur, pentru situații absurde în care am mai avut un prim-ministru care nu pleca, că nu putea să-și ia chiparosul sau nu știu ce, avea un boschet. Sau, bun, pentru situații absurde nu există reglementări în Constituție. E foarte clar că după decizia de astăzi a Curții Constituționale, cred că Emil Boc a riscat, asta a fost impresia mea săptămâna trecută, a riscat pe ideea că o să vină Curtea și o să spună că e bine și uite, poate mai se întâmplă ceva. Din păcate, decizia Curții nu îi lasă absolut nicio soluție și nici lui, nici președintelui Băsescu. Oricum, lucrurile poate intră în normal, pentru că eu m-am temut foarte tare, de exemplu, ieri, să nu cumva să vedem cum domnul fost ministru Baconschi se alătură protestelor de stradă după ce a fost demis. Iată, totuși că n-am asistat la o asemenea situație, deci începem să fim și noi încrezători. Dacă nu mai sunt întrebări... Mulțumim! Mă mulțumim!